Și asta înseamnă că are miraculoșii? N-am nevoie să mă protejez. Nu voi fi niciodată acumatizat. Nu ești conștient de ce spui. Nu, ce doare cel mai tare e singurătatea. Crede-mă, știu totul despre asta. Nimic nu doare mai tare ca izolarea. Să stai singur în fața unei mese reci? Deci, e în regulă. Nu e nicio problemă, bine? N-am înțeles nimic din ce ai zis și evident nu știu nimic despre viața ta privată, dar știu cum sună și cum se simte o inimă frântă Inima și... frântă? Eu? Clar nu e vorba de asta. Totul e în regulă. Putem salva pe mama ta. Folosim miraculosul tău și al ei. Nu, oprește-te!